Doamna Victoria, dumneavoastră, da? Dați-mi voie să mă prezint. Mă numesc Mihaela Tudor și vin astăzi la dumneavoastră, deoarece cunosc că sunteți omagiată și faceți frumoasa vârstă de 18 ani, da? Da. Cineva? Vreau să căsătorească. Așa. Tânăra omageată. Da, o face mireasă. Cineva, cine vă iubește și are un respect față de dumneavoastră, au dorit ca astăzi să vă surprindă într-un mod mai deosebit. Cum credeți? Din partea cui America, dumneavoastră? Probabil. Poate altcineva? Aveți o familie frumoasă, da? Deci eu pentru dumneavoastră am scris o poezie personalizată. Când o să dau citire, înțelegeți din partea cui vine această surpriză. Mai întâi de toate pentru dumneavoastră am aceste buchete de flori. Acum o să dau citire poeziei personalizate și aflați din partea cui a venit la dumneavoastră. Sunteți pregătite să o ascultați? Azi, scumpa noastră, este ziua ta. Meriți cele mai de preț cuvinte, de fapt, cum ești și dumneata. Am crescut pe lângă tine, m-ai învățat doar despre bine. Astăzi, fiind ziua ta, nu vreau ca să-mi simți lipsa, scumpă bunicuța mea. Vreau ca să te fericit, sănătate să-ți doresc, dar și să spun cât de mult te mai iubesc. Ai crescut, cum știi mai bine, o fată și un băiat. O vorbă bună și un sfat bun și acum cu drag l-o spui. Noi fericită vrem ca să te știm, împlinită sufletește vrem să te găsim. Suntem mândri să te avem, cu plăcere de fiecare dată la tine ne întoarcem. Sănătate și mulți ani, căci grei sunt al bătrâneții ani. Iar această surpriză vine cu mare drag din partea nepotului Eugen din Franța, dar și din partea celor dragi, din partea fiului, a fiicei și a familiilor lor. Iar dacă aveți un mesaj de mulțumire, vă rog mult. Mulțumesc, tăți și sănătoși, și pași, sănătate și bucurie și să ne vedem la nepos la nuntă. Să-i vedem mai des. Da, să-i vedem mai des. Și pași, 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 pentru toată lumea pentru noi. Pași. Mare drag. Încă o dată la mulți ani. Oh,
venit azi.